Statele Unite ar fi luat o decizie care ar urma să schimbe radical cursul războiului din Ucraina. Kievul ar fi primit undă verde să folosească armele americane în atacurile directe către Rusia, iar Zelenski ar fi fost informat de această decizie în privat, în timpul vizitei făcute de Anthony Blinken în Ucraina. Informația apare în publicația The Guardian, care mai scrie că Marea Britanie a decis deja să permită Ucrainei să folosească rachete Storm Shadow împotriva Rusiei. Subiectul va fi discutat mâine de Joe Biden și premierul britanic și abia după aceea ar urma să fie făcut un anunț oficial. Will you lift restrictions on the use of long range weapons by Ukraine? We're working that out right now. Anunțul lui Joe Biden le dă speranțe oficialilor ucraineni, care cer neîncetat permisiunea de a lovi Rusia cu rachete americane cu rază lungă de acțiune. Victoria Ucrainei depinde de ajutorul primit din partea Statelor Unite, a insistat din nou președintele Zelenski. Asta în timp ce ministrul său de externe le-a cerut țărilor vecine să doboare rachete și drone rusești în vestul Ucrainei. Важливо скасувати будь-які обмеження на використання американської та британської зброї проти законних військових цілей на території Росії. Потрібна рішучість і щодо збиття російських ракет і дронів у небі над Україною. Despre același subiect a vorbit și Kremlinul, care a aruncat iarăși cu amenințări. Будет соответствующим. Он будет соответствующим. Все эти решения уже приняты. Вот это можно предположить с большой долей вероятности. И в настоящий момент просто в СМИ ведется такая кампания информационная по формализации уже принятого решения. Într-un semn de solidaritate cu Ucraina, secretarul american de stat și omologul său britanic au venit la Kiev cu un mesaj clar de susținere. We're committed to Ukraine's success, committed to Ukraine's victory. We come together to express our solidarity in standing with Ukraine. În aceeași zi, la Kiev au ajuns și liderii din Lituania, Croația și Letonia, care au anunțat noi pachete de ajutor militar, inclusiv sisteme Patriot. Între timp, lucrurile încep să se înrăutățească pentru ucraineni pe frontul din Kursk. Rușii au declanșat un contraatac și i-au prins pe picior greșit. Lovitura a venit pe flancul stâng, după ce armatele lui Putin au reușit până la urmă să treacă râul pe care încearcă să-l traverseze de o lună.